În perioada imediat următoare am primit o solicitare de la constructorul ocolitoarei vest pentru întocmirea recepției finale a acestui obiectiv. În momentul de față eu am solicitat colegilor din primăria Roman ca înainte de recepția finală să efectuăm analize de laborator în ceea ce privește calitatea asfaltului, pentru că vreau să mă asigur că problemele care au apărut la acest obiectiv nu vor avea vreo cauză legată de calitatea asfaltului. Și de aceea le-am recomandat colegilor mei de primărie ca înainte de a face recepția finală a acestei lucrări să facem și aceste probe de laborator, la un laborator specializat și acreditat, pentru că vrem să ne asigurăm că materialele care sunt folosite la lucrările de pe raza municipiului Roman sunt de calitate, așa cum mi-am luat angajamentul că vom face doar lucrări de calitate. Vreau să fiu sigur că și materialele folosite sunt de calitate. Nu știu, nu am întrebat colegii mei dacă au mai făcut în trecut. Mă voi interesa și vă voi spune. Nu știu dacă e o premieră, e o cerință pe care eu am avut-o la colegii mei. Acolo unde am dubii în ceea ce privește calitatea lucrărilor, voi acționa întotdeauna la fel.